Astăzi vom discuta despre pericolele care vin cu utilizarea rețelelor sociale și despre fenomenul de grooming. Dacă cândva ne educam copiii să nu accepte dulciuri de la străini, să nu vorbească cu străinii pe stradă și părinții noștri ne țineau închiși în casă pentru siguranța noastră, astăzi situația e alta. Din păcate, în zilele noastre vă puteți încuia toate ușile și ferestrele, dar degeaba. Pentru că răufăcătorii tot intră, doar că astăzi intră prin telefonul mobil. Locul modern în care răufăcătorii se pot ascunde cu ușurință este internetul în dispozitivele noastre. Kaylee Haywood, sper că am pronunțat bine, se scrie așa, o adolescentă de 15 ani din Misham, Leicestershire, Anglia, a avut parte de o moarte tragică în noiembrie 2015, după ce a fost abordată online de Luke Harlow, un bărbat de 27 de ani care a contactat-o prin Facebook. Kaylee a fost victima unui adescament care i-a adus sfârșitul. Acest caz a șocat întreaga Anglie, iar eu prin acest clip sper să reușesc să vă învăț și ceva util, ceea ce ne duce la disclaimerul acestui video. Disclaimer. Acest clip e strict informativ și are ca obiectiv amintirea victimelor, răspândirea de informații care ne pot ajuta în a recunoaște un posibil criminal sau o posibilă situație negativă și conștientizarea publicului ca astfel de situații să nu se mai repete. Kaylee s-a născut pe 6 august în anul 2000 și trăia împreună cu tatăl, mama și 6 frați ai săi. Era o fată foarte simpatică și amabilă cu toată lumea, plină de viață și foarte prietenoasă, care adesea posta poze cu familia ei pe rețelele sociale. Avea un raport foarte special cu mama ei, Stephanie. Se comportau ca fiind cele mai bune prietene și adorau să facă și multe lucruri împreună. Chestii precum shopping sau câteodată mergeau la frizerie împreună. Locuia într-o zonă considerată rurală, cu doar 7.000 de locuitori, majoritatea fiind familii de muncitori agricoli. Orașul în care trăia avea multe ferme, practic erau una lângă alta. Locuia în Misham. Kaylee a crescut într-un ambient sănătos și a avut o copilărie normală și fericită. În adolescență, în schimb, situația se schimbă. Ea nu mai era acea copilă fericită. Kaylee frecventa un cerc strâns de prieteni și își petrecea majoritatea timpului pe rețelele sociale, postând diverse link-uri și multe selfie-uri. Rețeaua socială pe care o folosea cel mai mult era Facebook. În perioada adolescenței, ea a avut de înfruntat multiple acte de bullying la școală. Colegii râdeau de ea în principal de aspectul ei, îi spuneau că e urâtă și o criticau pentru kilogramele în plus pe care le avea. Colegii ei nu se limitau doar la bullying-ul verbal, din păcate, ci ba chiar aruncau cu sticle de apă după ea și ba chiar o scuipau. Ura să meargă la acea școală. Acesta a fost și motivul pentru care părinții ei până la urmă au decis să o mute la o altă școală, sperând ca într-un alt mediu Kaylee să se simtă mai confortabil. Așa a și fost. Pentru că după această schimbare, ea s-a simțit într-adevăr mult mai bine și mai apreciată și nu a mai avut probleme de bullying în noul ambient școlar. Pe 31 octombrie 2015, ea a primit o cerere de prietenie de la un bărbat pe nume Luke Harlow. Harlow a fost cel care a contactat-o pe Kaylee scriindu-i: "Hei, ce mai faci?" La care ea a răspuns: "Bine, tu cine ești?" El s-a prezentat scriind că aveau un prieten în comun pe Facebook și a spus că are 27 de ani. Ea, văzând că are de-a face cu un tip mai mare ca ea, a mințit inițial cu privire la vârsta ei, scriind că are 19 ani, deși avea doar 15 pe atunci. Luca a întrebat-o dacă avea un iubit, iar ea a răspuns că nu. El atunci a răspuns ceva de genul: păi cum așa, o frumusețe ca tine, ești așa de simpatică." Sigur ați avut și voi de-a face cu astfel de personaje pe Facebook. Cu siguranță și voi ați fost agățate cu astfel de fraze. Mie una mi s-a întâmplat și recunosc că în adolescență și eu cădeam oarecum pradă în astfel de conversații în care mi se făceau complimente extreme. Și mai trebuie să recunoaștem că și în ziua de astăzi ne simțim oarecum flatate când ne scriu chestii de genul. Dar mare atenție! În acest clip vă voi explica ce e grooming-ul și despre pericolele din spatele acestor lingușiri. În timpul conversațiilor, Kaylee primea multe complimente legate de aspectul ei de la acest băiat.
Luke o numea des baby, darling, adică dragă, frumusețe, prințesă. În zilele care au urmat, acest Luke și-a dat seama de vârsta reală a fetei, tocmai din fotografiile postate de ea însăși împreună cu colegii de la școală, iar când a întrebat-o din nou vârsta reală, ea a recunoscut. A spus că are 15 ani. Acela trebuia să fie de fapt momentul corect când Luke ar fi trebuit să înceteze în a mai ceta cu adolescenta. Dar nu o face. Ce preferă Luke să facă? Îi spune că nu trebuie să vorbească absolut cu nimeni despre faptul că își scriu. Și ba chiar îi spune că dacă va spune ceva cuiva, îi va face probleme. Practic, într-un mod subtil, a amenințat-o. Din acel moment, el a început să facă schimb de mesaje cu caracter sexual. Îi spunea tot ce și-ar dori să facă în pat cu ea. Ea acum era deja oarecum dependentă din punct de vedere psihologic de el, pentru că nu se aștepta ca cineva să îi facă atât de multe aprecieri și complimente. Până atunci, ea nu primisese complimente de la niciun alt băiat. În plus, aici vreau să precizez din propria experiență și anume faptul că pentru o adolescentă a sta împreună cu un băiat mai mare, cu un bărbat, e ceva de genul wow, vorbesc cu un tip care e mai mare ca mine cu 16 ani. Atenție mare! Și apropo de asta, scrieți-mi în comentarii experiențele voastre. Luke a tratat-o pe Kaylee ca fiind o fată mai mare de vârstă, nu ca pe o adolescentă de doar 15 ani, invitând-o în apartamentul său pentru a vorbi și a bea ceva împreună. Își scriau la orice oră din zi și din noapte, în așa măsură încât ea s-a îndrăgostit de acest bărbat și au decis să se întâlnească. Luke, într-un mesaj, i-a scris că dorința lui era de a o vedea în apartamentul lui, dezbrăcată, și că ar trebui să bea ceva împreună astfel încât să o îmbete. Sau un alt mesaj era ceva de genul: te-aș îmbrățișa și alinta toată ziua, dar în același timp aș fi prea tentat să fac lucruri obraznice cu tine dacă ai fi în patul meu complet dezbrăcată. Acest tip de conversații aveau cei doi. Luke și Kaylee au făcut schimb de aproximativ 2600 de mesaje după contactul inițial pe Facebook. La 2 săptămâni după primul contact, Kaylee a fost de acord să se întâlnească cu Luke. Până la urmă, cei doi au reușit să aranjeze o întâlnire exact în weekendul în care Kaylee a și dispărut. Luke organizase deja totul în apartamentul său pentru prima întâlnire. Mai precis, organizase situații oarecum romantice, precum vizionarea unui film, mâncarea de dulciuri, chipsuri și băuturi alcoolice. Dar cum aveau de gând să facă această întâlnire posibilă? Evident, părinții ei nu ar fi lăsat-o niciodată să meargă să-l viziteze pe acest bărbat sau să doarmă la el acasă. În plus, vă reamintesc că Luke o avertizase să mențină secretă relația lor online, deci ea nu putea spune nimănui nimic. Kaylee atunci, gândindu-se că deseori era lăsată să doarmă la prietena ei, a convenit cu mama sa că ar putea dormi la cea mai bună prietenă a ei, vineri, pe 13 noiembrie 2015. În acea zi, mama ei a condus-o în fața școlii, unde avea cursuri împreună cu prietena ei cea mai bună, iar Kaylee a spus mamei sale că vor fi luate de la școală de mama prietenei ei și că va rămâne la ea în acea noapte. Astfel, Stephanie, mama ei, a plecat, iar Kaylee, imediat ce și-a văzut mama plecând, s-a îndreptat spre adresa lui Luke. Luke locuia singur, era șomer, renunțase la facultate și nu avea niciun fel de profesie, sau, cum ar spune tații de fete, era un tercheberchea. Deși Luke trăia din șomaj, posta adesea poze pe rețelele de socializare în care se distra. Kaylee, odată ajunsă în apartamentul lui Luke, acesta i-a oferit imediat o băutură alcoolică. A mutat salteaua din camera lui în sufragerie pentru a se simți mai confortabil în timp ce se decideau ce film să vizioneze. Kaylee a trimis unor prieteni câteva selfie-uri cu ea singură, fără să spună unde sau cu cine e în acel moment. A căutat-o și pe mama ei pentru a o liniști că totul este în regulă. A dormit la Luke vineri 13 noiembrie, iar sâmbătă 14 noiembrie a scris din nou mamei sale pentru a o ruga să doarmă la prietena ei și în acea noapte, iar mama sa a fost de acord.
Vă reamintesc că cele două aveau o relație de prietenie, iar mama ei avea încredere în Kaylee. Nu e de judecat faptul că o lăsa să doarmă la cea mai bună prietenă, e ceva destul de normal în rândul adolescenților. Kaylee și Luke băuseră mult. De fapt, se terminase tot alcoolul din apartament. Așa că Luke a decis să meargă și să îi ceară vecinului său, Stefan Bidman, în vârstă de 29 de ani, să îl însoțească să cumpere alte băuturi alcoolice. Pe drumul de întoarcere, i-a făcut cunoștința lui Steve cu Kaylee. Steve în acel moment s-a alăturat lor în a bea împreună cu ei. Duminică dimineață, un bărbat, în timp ce se întorcea de la muncă, a găsit pe stradă un telefon mobil funcțional, dar cu ecranul spart și, în încercarea de a-l returna, a sunat ultima persoană din registrul de apeluri. A răspuns o fată care l-a întrebat imediat pe acest bărbat ce face cu telefonul mobil al celei mai bune prietene a ei. Bărbatul a răspuns că mergea pe stradă și tocmai ce găsise acel telefon mobil care fusese scăpat sau probabil pierdut de cineva. Acest lucru era ciudat și îngrijorător pentru prietena ei, deoarece Kaylee îi spusese că nu avea de gând să iasă deloc în acel weekend. Kaylee păstrase secretul și față de prietena ei. Prietena ei, evident îngrijorată, a sunat-o pe mama lui Kaylee spunându-i că telefonul mobil al lui Kaylee a fost găsit. Mama, dezorientată, i-a spus: "Păi cum, Kaylee n-a dormit la tine acasă?" Iar fata i-a spus atunci că nu o mai văzuse de joi, 12 noiembrie. Astfel, Stephanie, mama lui Kaylee, a descoperit că fiica sa o mințise și, neștiind unde este, a contactat poliția. Duminică, pe 15 noiembrie, familia lui Kaylee a raportat dispariția ei. Poliția a descoperit că fata folosise telefonul mobil și iPad-ul sâmbătă, 14 noiembrie. Apoi au verificat Facebook-ul și au descoperit mesaje schimbate între ea și Luke. Luni, pe 16 noiembrie, Luke și Stephen au fost arestați în legătură cu dispariția lui Kaylee. Polițiștii au mers imediat la casa lui Luke și l-au dus la secția de poliție, unde Luke a declarat că într-adevăr vorbise cu ea, dar nu scriau nimic ciudat și compromițător, erau doar mesaje normale. De asemenea, la întrebarea cine a scris primul sau prima, el a spus că nu își amintește exact și că crede că de fapt Kaylee fusese cea care îi trimisese prietenia pe Facebook prima. Poliția îl interoghează pe Luke cu privire la mesajele pe care le-a trimis lui Kaylee, în special în legătură cu cele de natură intimă. În plus, atunci poliția sechestrează telefonul lui Luke pentru a-l examina și își dau seama că bărbatul ștersese un număr foarte mare de mesaje. Atunci când Luke și Kaylee au vorbit pentru prima dată pe Facebook, după circa 10 minute de conversație, au făcut schimb de numere de telefon și apoi au continuat să vorbească în principal prin mesaje. Cum deja am spus, Luke și Kaylee își schimbaseră aproximativ 2600 de mesaje. Știți ce a făcut Luke înainte ca el să fie interogat? Bineînțeles că le-a șters pe toate cele în care aveau discuții vulgare. Cu toate acestea, poliția citise deja acele mesaje de pe telefonul spart al lui Kaylee. Luke apoi a recunoscut că Kaylee într-adevăr dormise la el acasă de vineri până sâmbătă. Polițiștii l-au întrebat dacă știa vârsta reală a fetei, iar acesta a declarat inițial că știa că fata avea 19 ani. În timpul interogatoriului, agentul i-a spus bărbatului că fata avea doar 15. Luke a declarat ulterior că a făcut lucruri pe care nu ar fi trebuit să le facă cu Kaylee, dar din păcate băuse foarte mult și că el când bea oarecum se transformă. A spus că a avut un fel de abordare intimă cu ea în acea seară de vineri, fără să explice exact ceea ce au făcut. Pentru că chiar dacă Kaylee era de acord, totuși o relație cu o fată atât de tânără nu putea fi considerată consensuală, cel puțin nu era consensuală în legile din Anglia, iar Luke era pe deplin conștient de acest lucru. Apoi povestește că a doua zi, sâmbătă, Kaylee a decis să mai stea cu el încă o noapte, așa că ea a scris un mesaj către mama sa Stephanie cerându-i să doarmă din nou acasă la prietena ei, iar mama fusese de acord. Luke spune poliției că sâmbătă seara au băut din nou, iar la un moment dat băuturile aproape se terminaseră, așa că el a decis să meargă la unul dintre vecinii săi pentru a-l întreba dacă are vreun drink în casă cu care să-l împrumute, un suc sau ceva ce putea fi amestecat cu vodka pe care Luke o mai avea, spunându-i că era împreună cu o fată
și făceau un mic party. Stephen i-a spus lui Luke că nu are băutură acasă, dar că îl va însoți la magazinul local pentru a cumpăra. Așa că cei doi s-au aprovizionat cu băutură și s-au întors împreună în apartamentul lui Luke. Au început să bea cu toții împreună în timp ce vizionau un film. Și în jurul miezului nopții, Luke spune că era deja foarte beat, așa că a decis să meargă la culcare în camera lui, lăsându-i pe Kaylee și pe vecinul său Stephen singuri în sufragerie. Luke spune că atunci când s-a trezit în dimineața următoare, nu a găsit pe nimeni în casă, nici pe Stephen, nici pe Kaylee și nici lucrurile ei. Deci, conform versiunii lui Luke, ultima dată când a văzut-o pe Kaylee a fost cu Stephen. Luke spune că habar nu are ce s-a întâmplat după ce s-a dus la culcare. Polițiștii apoi, evident, l-au căutat pe Stephen, care în acel moment nu se afla în apartamentul său, dar a fost ulterior localizat într-un oraș din apropiere și a fost imediat arestat. În timpul interogatoriului și el povestește în principiu aceeași versiune ca cea a lui Luke, dar contrazice finalul versiunii lui Luke, spunând că el, la 12 noaptea, a părăsit apartamentul lui Luke, lăsându-i singuri pe Kaylee și pe Luke pe salteaua din sufragerie. Polițiștii acum aveau două finaluri diferite. Care din cei doi e cel mincinos? Polițiștii suspectează că Stephen e cel mincinos din cauza aspectului său. Bărbatul prezenta răni ciudate pe față, pe care le-a justificat spunând că și le-a făcut la locul de muncă căzând. Muncea ca grădinar, dar poliția nu-l crede. Polițiștii cred că probabil într-un conflict, Kaylee în încercarea de a se apăra, l-ar fi lovit pe bărbat. Între timp, investigatorii au căutat-o pe Kaylee cu câini, cu elicoptere și cu ajutorul unor echipe din regiunile învecinate. În timpul căutărilor, au găsit un sutien pierdut recent. Polițiștii au făcut o fotografie și au trimis-o mamei lui Kaylee, Stephanie. Din păcate, aceasta a confirmat că era sutienul fiicei sale. Marți, 17 noiembrie, uitându-se la camerele de supraveghere din oraș, polițiștii au observat mișcări suspecte într-un loc îndepărtat de apartamentul lui Luke, unde se închiriau containere pentru depozitarea obiectelor. La ora 3 dimineața, agenții de poliție l-au sunat pe proprietariul acelui spațiu, cerându-i să se prezinte acolo cu cheile. După ce agenții au verificat interiorul containerelor, nu au găsit nimic. Însă, într-o zonă din apropiere, într-un tomberon, au descoperit un fel de troller care conținea câteva haine. Au făcut poze hainelor găsite și le-au trimis mamei fetei. Și de această dată, Stephanie a confirmat că era vorba despre geanta și hainele pe care fiica ei le purtase vineri când plecase să doarmă la prietena ei. În acel moment, polițiștii, văzând că Luke și Stephen nu vor să colaboreze, au decis să îi întrebe pe vecinii lor dacă au văzut sau au auzit ceva. Unii martori au declarat că au auzit mai multe lovituri și țipete în acea noapte. Un martor a spus că l-a văzut pe Stephen imobilizând la pământ o fată pe o alee în jurul orei 3:30 dimineața, pe 15 noiembrie, dar credea că era vorba de un polițist care probabil aresta o fată și că din acest motiv nu s-a alarmat. El a declarat exact așa: am mers la fereastră și am văzut ceea ce am crezut că este un polițist care imobiliza o fată la pământ. Nu puteam vedea clar cine este, dar purta o geacă închisă la culoare cu dungi albe, așa că am presupus că era un polițist. M-am întors pentru câteva secunde, iar apoi am văzut că ea era întinsă pe spate, iar el o ținea la pământ cu genunchii pe coatele ei. Brațele ei erau ridicate cu mâinile la cap. El stătea călare pe ea aproape de gâtul ei. El s-a uitat în sus timp de aproximativ 20-30 de secunde. Apoi, bărbatul și femeia s-au ridicat și s-au întors spre proprietatea Croft. Păreau perfect normal și nu se mai certau. La aproximativ 10-15 minute mai târziu am auzit alt țipăt. Îi vedeam întorcându-se pe strada spre mine. Păreau calmi. Am auzit fata spunând calm: ține-mă de mână. Și au mers pe strada ce ducea spre Science Park. De atunci nu i-a mai văzut și nici nu i-a mai auzit. Un alt bărbat a declarat că a auzit țipete venind de la numărul 7 de pe acea stradă și a văzut un bărbat certându-se cu o fată. El a crezut că era o ceartă între un cuplu, prin urmare nu s-a îngrijorat. Acum pentru polițiști era clar, amândoi au mințit, așa că au decis să controleze computerele celor doi și au descoperit că atât Luke cât și Stephen erau consumatori de clipuri porno, în care femeile erau maltratate și ba chiar imagini pedoporno.
cu abuzuri asupra minorilor, în special în computerul lui Stephen. Revenind la declarația lui Stephen, fiind grădinar, acesta spusese că vânătăile și le-a făcut căzând în timp ce muncea într-o grădină. Ei bine, poliția a verificat adresa grădinii menționate, iar acolo se afla într-adevăr o casă cu o grădină foarte frumoasă, se vedea că era muncită acea grădină. În spatele acestei grădini, casa avea o zonă vastă neutilizată, care făcea parte dintr-o fermă și un lac. În acea zonă, agenții au găsit un rug neaprins și au identificat un sac de gunoi în care se aflau câteva haine pătate cu sânge aparținând lui Stephen. Aceste haine erau cele purtate în timpul cumpărăturilor din magazinul unde tânărul mersese împreună cu Luke pentru a cumpăra băuturi alcoolice. Iar chestia asta au descoperit-o datorită camerelor de supraveghere din acel magazin. După ce hainele găsite în acea grădină au fost analizate, agenții au descoperit că urmele de sânge aparțineau lui Kaylee. În acel moment, poliția a contactat familia lui Kaylee pentru a le comunica că cercetările privind fiica lor au dus la o nouă concluzie. Fata nu era doar dispărută, ci fusese ucis. Acum cazul s-a transformat din dispariție în crimă. După aceste descoperiri și multe alte verificări, agenții de poliție s-au întors la Stephen, informându-l despre ceea ce găsiseră. În acel moment, tânărul a decis să ofere o a doua versiune a faptelor. El a povestit că după ce a încercat să o sărute pe fată, aceasta s-a supărat și a început să țipe și că pe jumătate dezbrăcată și fără pantofi, purtând doar un tricou, a ieșit din apartament. A spus că a încercat să o oprească, obligând-o să meargă cu el, apucând-o cu toată forța de brațe și ducând-o într-un loc din apropierea grădinii unde lucra, pe un câmp vis-a-vis de parcul forestier Science Valley. Acolo a abuzat-o sex, după care a forțat-o să meargă mai departe și a lovit-o cu o cărămidă în cap de mai multe ori până când ea și-a pierdut viața. El a mărturisit că a lăsat-o acolo, între copaci și urzici, ascunzând corpul, considerând că nu era necesar să o îngroape, deoarece zona era foarte puțin frecventată. El însuși le-a indicat polițiștilor zona unde lăsase corpul. 4 anchetatori s-au deplasat la fața locului, dar inițial nu au găsit trupul fetei, așa că au început să caute până au găsit. Era 18 noiembrie 2015 când trupul a fost găsit. Fusese ascuns sub crengi. Trupul ei era nud, avea doar o șosetă pe ea. Chipul era de nerecunoscut. Primise numeroase lovituri grele în față și în cap. Nasul și maxilarul erau distruse. Pe mâini avea răni de autoapărare. Acum era clar faptul că rănile de pe fața lui Stephen fuseseră provocate de Kaylee în încercarea de a se apăra. Pe 12 noiembrie 2015, poliția a anunțat că Stephen Bedman a fost acuzat de viol și crimă, iar Luke Harlow a fost acuzat de racolare și de 2 capete de acuzare pentru întreținerea de relații sexuale cu un minor. Ambii au fost plasați în arest preventiv în așteptarea procesului. Între timp s-a făcut un priveghi pentru Kaylee. Reverenda Linda Cox de la Biserica Sfântul Laurențiu din Mesham, în timpul priveghiului pentru Kaylee, la care au participat familia fetei împreună cu sute alte de persoane din zonă pentru a-i aduce un omagiu, a declarat că locuitorii localității erau profund tulburați și înspăimântați de acest eveniment tragic. Era o localitate atât de pașnică și de liniștită. Ea a menționat că multe familii în acel moment erau foarte speriate și veneau să se roage în biserică, menționând această situație în rugăciunile lor. Pe 24 noiembrie 2015, o anchetă a relevat că Kaylee Wayhood a murit din cauza rănilor suferite la cap și față, iar trupul ei a trebuit să fie identificat pe baza fișelor medicale dentare. Un examen post-mortem a confirmat de asemenea că fusese violat. Stephen Bedman a recunoscut uciderea lui Kaylee Wayhood pe 5 aprilie 2016, în timp ce Luke Harlow a recunoscut acuzațiile de racolare și activitate sexuală, dar a negat acuzația de detenție, susținând că fata a fost acolo de bunăvoie. Audierea lor a avut loc pe 1 iulie 2016. Luke a fost condamnat la 12 ani de închisoare, în timp ce Stephen a primit o sentință de închisoare pe viață,
cu o pedeapsă minimă de 35 de ani, făcându-l inaplicabil pentru eliberarea condiționată până în 2025. În timpul procesului, Luke s-a comportat într-o manieră foarte arogantă și nu a arătat niciodată nici cea mai mică urmă de empatie sau remușcare. Dar a declarat că dacă ar fi știut despre fanteziile bolnave ale lui Stephen, nu l-ar fi invitat niciodată să o cunoască pe fată. Kaylee nu era prima adolescentă pe care Luke a încercat să o agațe. El a încercat să ademenească alte 2 fete de 15 ani în scopuri sexuale. Și ba chiar a avut contact cu o fată de doar 13 ani. În timpul procesului, acuzația a citit o serie de mesaje de pe rețelele sociale trimise de Luke unei alte fete cu care făcuse prietenie online când aceasta avea 15 ani și printre mesaje se afla unul care spunea așa: mi-ar plăcea să te răpesc de Crăciun, dar probabil aș fi arestat și trimis la închisoare. Undeva am citit că Luke, în timp ce vorbea cu Kaylee, vorbea cu alte 10 minore. Stephen Badman a murit prin sinucidere în închisoare după ce a fost victima bullyingului din partea unui coleg de celulă. Pe 8 aprilie 2021 s-a spânzurat în celula sa. După vestea morții lui Stephen, tatălui Kaylee a scris pe rețelele sociale așa: mizerabilul care mi-a ucis fiica a murit. Sper ca acea mizerie să putrezească în iad. Cât despre Luke Harlow, se pare că ar putea fi eliberat condiționat după 2027. Acest caz a avut un impact foarte mare asupra societății. Racolarea și uciderea lui Kaylee Haywood au dus la realizarea filmului Kaylee's Love Story, un film produs de poliția din Leicestershire și Afixius Films, care a fost prezentat elevilor din școlile din Leicestershire și Rutland. Un documentar a fost difuzat și pe Channel 5, intitulat Murder on the Internet. Aceste filme au fost difuzate și în școlile din Australia și Statele Unite, pentru a arăta adolescenților și familiilor ce se poate întâmpla în viața reală, plecând de la o simplă rețea socială. Iar chestia asta a avut un impact pozitiv, pentru că au condus la alte 50 de anchete solicitate personal chiar de familiile care le-au vizionat pe cazuri similare cu cel al lui Kaylee. Deci mulți minori probabil au fost salvați. Unii psihologi au fost intervievați în legătură cu acest caz, iar unul dintre ei a oferit un răspuns foarte interesant. Când a fost întrebat dacă internetul produce monștri, la această întrebare el a răspuns așa: internetul nu produce monștri, dar ajută într-adevăr monștri să găsească victime, în special adolescenți. Aici vreau să fac o mică paranteză și să vă ridic atenția asupra Snapchat-ului, care are o funcție oribilă. Cel puțin după părerea mea, e o chestie cringe treaba asta. Și anume, permite localizarea ta pe o hartă, astfel încât se vede unde ești în acel moment. Profit să avertizeze atât părinții cât și copiii că pedofilii profită de această funcție al Snapchat-ului. Ba chiar există și un caz în America unde nu se știe ce sfârșit au avut 2 fete în urma unor discuții cu un străin pe Snapchat. Voi face un clip separat despre acest caz. Acum, ce este grooming-ul? Avocato.ro ne spune că este ademenirea de către un adult a unui copil pentru a fi supus abuzurilor sexuale. Ademenirea poate consta în discuții pe teme intime pentru expunerea treptată la materiale cu conținut sexual în vederea scăderii inhibiției copilului. Adesea, comportamentul manipulator este inițiat în scopuri non-sexuale, pentru a se căpăta încrederea copiilor, interacțiunea desfășurându-se în spațiul virtual, Facebook, Instagram și așa mai departe. Ulterior, în cadrul conversațiilor, sunt introduse materiale cu caracter sexual. Chiar dacă mulți agresori nu se întâlnesc niciodată în viața reală cu victimele, expunerea copiilor la materiale cu caracter pornografic nepotrivite vârstei lor sunt de natură abuzivă. Făptuitorul manipulează victima construind o relație de încredere și poate dura chiar și ani de zile. În cazul în care aveți suspiciuni, fie ca părinte, fie ca adolescent, că poate nu știți cine e în spatele tastaturii care vă face lingușiri exagerate, eu am căutat pentru voi câteva semne de avertizare. Semnele care indică faptul că un copil sau un tânăr se află într-o relație de exploatare pot varia. Dar iată câteva exemple. Dispariția de la domiciliu, leziuni fizice, abuzul de substanțe obraznice sau alcool, implicarea în infracțiuni, infecții cu transmitere sexuală,
repetate, sarcini sau avorturi, absenteism școlar, modificări ale aspectului fizic, dovezi de hărțuire sexuală online, dovezi de vulnerabilitate pe site-urile de rețelele sociale, distanța emoțională față de membrii familiei, primirea de cadouri din surse necunoscute, recrutarea altor persoane în situații de exploatare, sănătatea mentală precară, autoagresiune, gânduri sau tentative de sinucidere. Iar acestea sunt doar câteva indicii luate de pe net. Dacă suspectezi că o persoană ar putea să practice exploatarea sexuală a minorilor sau dacă crezi că cineva pe care îl cunoști a fost sau ar putea fi victimă, apelează imediat la cineva care te poate ajuta, un adult de încredere sau la poliție. De multe ori primesc mesaje în care mă întrebați cum să vă comportați în anumite situații și ce să faceți dacă vedeți abuzuri. Cea mai simplă metodă pentru a ajuta fără să se știe cine s-a dus la poliție să raporteze, fără să fiți arătați cu degetul și fără să fiți judecați, este un apel anonim la poliție sau, depinde de caz, la asistenții sociali, protecția copilului și așa mai departe. De asemenea, sfătuiesc părinții că atunci când copilul vostru cere să meargă la un prieten, să doarmă la el acasă, vorbiți direct cu mama sau tatăl acelui copil pentru a obține confirmarea și pentru a evita ca astfel de lucruri să se întâmple. Asta a fost tot pentru astăzi, sper că am învățat și conștientizat ceva din acest clip. Vă doresc o seară bună și vă reamintesc că îmi puteți propune cazuri pe Instagram. Pa, pa!